Ea se uită fix la rochia atârnată în dulap, ca și cum ar fi fost condamnată. Cu 15 zile înainte de nuntă, 5 cuvinte au distrus 3 ani de promisiuni. În cafeneaua unde el obișnuia să-și declare dragostea, ea a auzit că nu era niciodată suficientă. Dar în acea tăcere sufocantă s-a născut o femeie pe care nimeni nu o va mai ignora vreodată. Dacă ți-a plăcut această poveste, abonează-te la canalul nostru și distribuie-o celor dragi. Nu uita să ne spui de unde o urmărești. Marina își privea reflexia în oglinda din dormitor. Rochia de mireasă, atârnată în dulap, părea să-și bată joc de ea. Prea albă, prea pură, prea visătoare. 15 zile. Mai erau doar 15 zile până la ceea ce ar fi trebuit să fie cea mai fericită zi din viața ei. 3 ani de relație, 3 ani de promisiuni șoptite în nopți cu lună plină, 3 ani construind un viitor care acum se prăbușea ca un castel de nisip în fața valului. Mesajul de pe telefon era încă acolo, crud în scurtimea sa. Rareș scrisese doar 5 cuvinte care îi răsunau în minte ca niște tobe de război. Trebuie să vorbim, acum, urgent. Marina știa. În adâncul sufletului, ea știa deja. Acea presimțire care o însoțea de săptămâni, acea senzație incomodă că ceva nu era în regulă, că privirile lui se schimbaseră, că săruturile își pierduseră urgența, toate acestea aveau să se confirme în acea după-amiază de joi, la cafeneaua unde obișnuiau să meargă în primele luni de relație. Ea a ajuns prima. A comandat un cappuccino pe care nici măcar nu l-a atins. Mâinile îi tremurau și nu de la frigul aerului condiționat. Rareș a intrat 10 minute mai târziu, iar Marina a observat imediat că îi evita privirea. S-a așezat pe scaunul opus ca un străin, de parcă nu ar fi petrecut nopți întregi în brațele ei, de parcă nu ar fi jurat iubire eternă în fața ambelor familii. Ceea ce a urmat a fost o execuție emoțională, rapidă și precisă. Nu a avut milă. A spus că a cunoscut pe altcineva, că se îndrăgostise cu adevărat de data asta, că Marina nu fusese niciodată suficientă. Cuvintele erau cuțite ascuțite, tăind fiecare fibră de speranță care încă îi mai rămânea. A vrut să strige, a vrut să-i arunce cafeaua fierbinte în față, a vrut să spargă farfurii și cești și să facă o scenă despre care toată cafeneaua ar fi vorbit săptămâni întregi. Dar Marina a rămas acolo, mută, în timp ce lacrimi silențioase îi curgeau pe fața pe care încerca să o țină ridicată. Nu fusese niciodată suficientă. Fraza îi răsuna, căpătând viață proprie, otrăvind fiecare amintire frumoasă pe care o păstrase. Călătoriile pe care le făcuseră împreună, nopțile târzii vorbind despre viitor, duminicile dimineața pregătind micul dejun împreună, toate acestea, potrivit lui, nu fuseseră niciodată suficiente. Și poate cel mai rău, nu și-a cerut scuze. Pur și simplu s-a ridicat, a spus că invitațiile fuseseră deja trimise și că ea putea păstra apartamentul pe care îl închiriaseră împreună. Ca și cum asta ar fi fost un fel de consolare. Ca și cum pereții și mobila ar fi putut vindeca o inimă sfărâmată. Marina a ieșit din acea cafenea șovăind, ca și cum ar fi primit un pumn în stomac. Lumea continua să se învârtă în jurul ei, indiferentă la durerea ei. Oamenii râdeau pe trotuare, mașini, claxonau vânzători ambulanți, își strigau ofertele. Viața mergea mai departe în timp ce a ei se terminase. Sau cel puțin asta simțea în acel moment, în timp ce se întorcea în apartamentul gol, unde rochia de mireasă o aștepta ca o glumă proastă a destinului. În zilele care au urmat, Marina a devenit o umbră a ei însăși. Nu răspundea la telefon, nu deschidea ușa, se hrănea doar când foamea devenea durere fizică. Invitațiile de nuntă împrăștiate prin cameră erau amintiri crude ale unei fericiri care nu avea să vină niciodată. Mama ei o suna în fiecare zi, îngrijorată, dar Marina nu avea putere să vorbească. Cum să-i explice propriei mame că bărbatul pe care îl aprobase, ginerele pe care îl îmbrățișase ca pe un fiu, își aruncase fiica de parcă ar fi fost un obiect stricat? Mai era ceva care o măcina pe Marina pe dinăuntru, ceva ce nici măcar nu-i spusese lui Rareș în cei 3 ani de relație. Ea era încă virgină, prin alegere, prin convingere, crezând că trupul ei era o extensie a sufletului ei și că se va dărui doar atunci când va fi absolut sigură că este iubire adevărată. Și nu doar o dorință trecătoare. Împărtășise asta cu Rareș la început,
iar el spusese că respectă, că va aștepta, că va merita. Încă o minciună, încă o promisiune încălcată. Acum, la 28 de ani, Marina se simțea nu doar respinsă, ci și ridiculizată pentru propriile alegeri. Era ea prea demodată? Făceau convingerile ei din ea pe cineva depășit, deplasat în lumea modernă? Îndoielile se înmulțeau ca niște buruieni în mintea ei deja fragilizată. Raluca a fost cea care a decis că asta trebuia să se termine. Raluca, cea mai bună prietenă a ei din adolescență, terapeută holistică și o persoană cu o persistență enervantă când venea vorba de a avea grijă de oamenii pe care îi iubea. Într-o sâmbătă dimineață, pur și simplu a intrat în apartamentul Marinei folosind cheia de rezervă pe care o avea de ani de zile. Marina zăcea pe canapea, încă în pijama, cu părul ciufulit și cearcăne adânci. Raluca s-a așezat lângă ea și i-a strâns mâna cu fermitate. "O să faci un duș, o să te îmbraci și o să ieșim," a spus Raluca cu acea voce care nu admitea argumente. "Nu vreau să ies, Raluca, vreau doar să stau aici și să dispar, nu să dispari. O să te ridici, pentru că asta fac femeile puternice. Și tu ești puternică, Marina. Întotdeauna ai fost. Nu o să lași un idiot care nu a știut să te prețuiască să distrugă cine ești tu." Marina a vrut să discute, a vrut să spună că nu avea putere, dar când a privit în ochii Ralucăi, a văzut acolo o determinare atât de mare, încât nu a avut de ales decât să asculte. Jumătate de oră mai târziu, era îmbrăcată cu o pereche de blugi și o bluză simplă, părul prins într-un coc neglijent, dar cel puțin era în picioare. Raluca a dus-o la o cafenea nouă în cartier, un loc primitor cu pereți din cărămidă aparentă și plante agățate de tavan. Au comandat 2 cafele cu lapte și o felie de tort de ciocolată de împărțit. Marina amesteca în cafea distrată, fără chef să mănânce sau să bea, în timp ce Raluca vorbea despre lucruri cotidiene, încercând să aducă o oarecare normalitate în acel moment. Când au ieșit din cafenea, soarele de după amiază bătea puternic pe trotuar. Marina era atât de absorbită în gândurile ei, atât de pierdută în vârtejul de emoții care o consumau, încât nu a fost atentă când a traversat strada. Raluca i-a strigat numele, dar a fost prea târziu. O mașină de lux neagră și strălucitoare a frânat brusc la câțiva centimetri de ea. Marina a înghețat în mijlocul străzii, inima bătându-i să-i sară din piept, picioarele tremurând. Ușa șoferului s-a deschis și un bărbat a coborât rapid. Era înalt, purta un costum impecabil de culoare grafit, iar ochii lui căprui debordau de o preocupare autentică. "Ești bine?" "Te rog, spune-mi că ești bine," a spus el, ținând-o ușor de braț pe Marina, de parcă s-ar fi temut că ea se va prăbuși, chiar acolo. Marina doar a dat din cap, incapabilă să articuleze cuvinte. Lacrimile au început să-i curgă din nou, nu din cauza aproape tragediei, ci din cauza a tot, din cauza întregii poveri pe care o purta. S-a prăbușit acolo, pe stradă, în fața acelui străin care aproape o lovise cu mașina. Bărbatul nu a ezitat. A rugat-o pe Raluca să-l ajute și a condus-o pe Marina până pe trotuar, așezând-o pe o bancă din apropiere. S-a așezat în genunchi în fața ei, cu ochii plini de îngrijorare. "Îmi pare rău. Nu te-am văzut. Ai nevoie de ajutor medical? Vrei să sun pe cineva?" Raluca a explicat rapid că Marina trecea printr-un moment dificil, că nu fusese vina lui, că ea fusese distrată. Bărbatul a ascultat cu atenție și apoi a făcut ceva neașteptat. A scos din buzunar o carte de vizită și i-a înmânat-o Marinei. "Sună-mă dacă ai nevoie de ceva. Orice. Numele meu este Daniel." Marina a luat cartea de vizită cu mâini tremurânde și a privit acea față care transpira o bunătate autentică. El a așteptat până când ea s-a simțit mai bine, s-a asigurat că nu avea răni și abia apoi s-a întors la mașină, dar înainte de a pleca, a privit-o încă o dată pe Marina prin oglinda retrovizoare și ceva din acea privire i-a rămas gravat în memorie. Raluca a adus-o pe Marina înapoi acasă și a rămas cu ea până seara. Au vorbit, sau mai bine zis, Raluca a vorbit și Marina a ascultat. Despre reziliență, despre noi începuturi, despre faptul că sfârșitul unui capitol nu înseamnă sfârșitul poveștii. Marina voia să creadă, dar durerea era încă prea recentă, prea viscerală. În acea noapte
Singură în dormitor, Marina a luat cartea de vizită pe care i-o dăduse Daniel. Daniel Popescu, consultant de afaceri. Era un număr de telefon și o adresă de e-mail. A privit acea bucată de hârtie minute în șir, gândindu-se la acei ochi îngrijorați, la acea voce blândă, la acea prezență care, pentru un scurt moment, o făcuse să simtă ceva dincolo de durere. Dar apoi a pus cartea de vizită în sertarul noptierei și a stins lumina. Nu era pregătită. Poate că nu va fi niciodată. Zilele se târau ca anii. Marina încerca să-și reia rutina, accepta câteva lucrări de design grafic care apăreau, dar totul părea fără culoare, fără scop. A anulat nunta, a returnat cadourile care deja sosiseră și s-a confruntat cu sarcina dificilă de a le spune părinților ce se întâmplase. Mama a plâns cu ea, tatăl a fost furios și a vrut să-l confrunte pe Rareș, dar Marina a cerut să nu facă nimic. Voia doar să uite. Dar destinul, sau poate ceva mai măreț, avea alte planuri. Într-o după-amiază de duminică, la 3 săptămâni după aproape accident, Marina a decis să viziteze o librărie pe care o iubea în centrul orașului. Era unul dintre acele locuri vechi, cu rafturi care ajungeau până la tavan și miros de cărți noi amestecat cu cafea. Răsfoia un roman când a auzit o voce familiară în spatele ei, fata căreia îi place să traverseze străzile fără să se uite în jur. Marina s-a întors și l-a găsit pe Daniel zâmbindu-i. De data aceasta purta haine casual, blugi și o cămașă albastru deschis, care îi punea în evidență ochii. Părea mai tânăr așa, mai puțin formal, mai accesibil. "Bună," a spus Marina, simțind cum îi se înroșește fața. Ei bine, îmi cer scuze cu adevărat pentru acea zi. Eram puțin pierdută." "Puțin pierdută este o modalitate delicată de a descrie," a răspuns Daniel, dar zâmbetul lui era cald, fără judecată. "Cum ești, pe bune?" Era ceva în felul în care a întrebat, o sinceritate care a luat-o pe Marina prin surprindere. Ar fi putut da un răspuns automat, să spună că era bine, că trecea peste, dar în loc de asta s-a auzit spunând adevărul. "Sincer, încă îmi adun bucățile." "Dar încerc." Daniel a dat din cap, ca și cum ar fi înțeles perfect. Nu a oferit sfaturi goale sau fraze clișeu, doar a spus: "Pot să-ți ofer o cafea? Este o cafenea aici aproape care face cel mai bun espresso din oraș." Marina a ezitat. Fiecare fibră a ființei ei striga să refuze, să-și protejeze inima deja rănită. Dar era ceva în ochii lui, o bunătate care părea autentică, care a făcut-o să creadă că poate, doar poate, o cafea nu ar face rău. "Nu știu dacă este o idee bună," a spus ea, prea sinceră. "Fără obligații. Doar 2 străini care beau cafea și vorbesc despre cărți. Promit să nu te întreb despre străzi și mașini." Marina a zâmbit pentru prima dată în săptămâni. Era un zâmbet mic, fragil, dar era real. "Bine, doar o cafea." Au mers la cafeneaua pe care Daniel o menționase, un loc primitor, cu ferestre mari care lăsau să intre lumina aurie a după amiezii. S-au așezat la o masă de colț și și-au comandat cafelele. Conversația a curs într-un mod surprinzător de natural. Daniel a povestit despre munca sa ca și consultant, despre cum călătorea prin țară ajutând companii să se reorganizeze. Marina a vorbit despre munca ei ca designer freelancer, despre cum îi plăcea să creeze identități vizuale pentru afaceri mici. Au evitat subiectele grele, menținând conversația ușoară, aproape superficială, dar exista o conexiune subiacentă, ceva nespus care plana între ei. Când cafeaua s-a terminat și se pregăteau să plece, Daniel a întrebat dacă o poate vedea din nou. Marina și-a mușcat buza inferioară, un obicei vechi care reapărea când era nervoasă. "Trebuie să fiu sinceră cu tine, Daniel. Tocmai am ieșit dintr-o relație foarte dificilă. Nunta mea a fost anulată acum mai puțin de o lună. Nu sunt în stare să încep nimic." Daniel a ascultat fără să o întrerupă. Când a terminat, el a spus pur și simplu: "Nu-ți cer să începem nimic. Îți cer doar să te cunosc mai bine. Fără presiune, fără așteptări. Doar 2 prieteni care împărtășesc cafele și conversații. Tu stabilești ritmul." Era o pace în acele cuvinte. O siguranță pe care Marina nu se aștepta să o găsească. Ea a fost de acord, a luat numărul lui și a promis că îl va suna. Când a ajuns acasă în acea seară,
Raluca a sunat vrând să știe despre zi. Marina a povestit despre întâlnirea întâmplătoare cu Daniel, despre cafea, despre cum se simțise ciudat de bine în compania lui. Raluca, întotdeauna susținătoarea noilor începuturi, a vibrat de bucurie. Marina, poate că asta ai nevoie. Nu pentru a te îndrăgosti din nou, ci pentru a-ți aminti că există oameni buni în lume, oameni care merită, dar dacă mă rănesc din nou, dar dacă îmi deschid inima și el o va sfărâma și el? Raluca a oftat la celălalt capăt al firului. Marina, a trăi înseamnă a risca să te rănești. Poți petrece tot restul vieții într-o bulă protectoare, dar asta nu este a trăi, este doar a exista. Dă-i o șansă. Nu pentru el, ci pentru tine însăți. Cuvintele Ralucăi au răsunat în mintea Marinei în acea noapte și în zilele care au urmat. Se uita la numărul lui Daniel salvat în telefonul ei, încercând să-și adune curajul pentru a face următorul pas. O săptămână a trecut, apoi 2. Marina s-a cufundat în muncă, a acceptat noi proiecte, a început să iasă mai mult din casă. Își reconstruia viața, cărămidă cu cărămidă, dar încă exista un gol pe care nu știa cum să-l umple. Într-o vineri seară, după 3 pahare de vin și multă încurajare de la Raluca care îi ținea companie, Marina a tastat în cele din urmă mesajul: acea invitație la cafea mai este valabilă? Răspunsul lui Daniel a venit aproape instantaneu, de parcă ar fi așteptat. Întotdeauna. Ce zici de un prânz mâine? Cunosc un loc italian incredibil. Marina a fost de acord înainte să se poată răzgândi. A doua zi dimineață s-a trezit cu acea combinație de anxietate și așteptare în stomac. A îmbrăcat o rochie ușoară de culoare albastru marin, și-a desprins părul și a aplicat un machiaj discret. Privindu-se în oglindă, a recunoscut o licărire a femeii care obișnuia să fie. Încă mai era tristețe în ochii ei, dar și o scânteie de speranță. Restaurantul italian se afla pe o stradă liniștită din cartierul Dorobanți. Daniel era deja acolo când a ajuns ea și s-a ridicat politicos când a văzut-o. Arăta minunat, cu o cămașă albă de in și pantalon bej, părul ușor ciufulit de vânt. Ești superbă, a spus el, și era atâta sinceritate în vocea lui încât Marina a simțit cum îi se încinge fața. Prânzul a fost magic într-un fel pe care nu l-aștepta. Au vorbit despre toate și despre nimic. Daniel a povestit întâmplări amuzante din călătoriile sale de serviciu, despre întâlniri care au mers prost și prezentări dezastruoase care au devenit anecdote. Marina a râs sincer și a realizat cât de mult îi lipsise asta, râsul lipsit de griji, lejeritatea. Dar apoi, între antreu și felul principal, Daniel a pus o întrebare care a schimbat tonul conversației. Pot să te întreb ce s-a întâmplat? Nu trebuie să răspunzi dacă nu vrei, dar simt că este ceva ce te apasă. Marina ar fi putut să ocolească, să schimbe subiectul, să construiască ziduri. Dar era ceva la Daniel, o autenticitate, care o făcea să vrea să fie la fel de sinceră. Așa că a povestit. Despre Rareș, despre cei 3 ani petrecuți împreună, despre nunta anulată cu 15 zile înainte de dată, despre cuvintele crude care încă îi răsunau în minte, despre cum se simțea nu doar respinsă, ci insuficientă. Daniel a ascultat în tăcere, ochii lui fixați asupra ei cu o intensitate care era în același timp reconfortantă și tulburătoare. Când a terminat, el și-a întins mâna peste masă și i-a strâns-o delicat pe a ei. Nu ești insuficientă, Marina, ești extraordinară. Și orice bărbat care nu a văzut asta este un prost care nu te merita de la bun început. Lacrimile au venit atunci, dar nu erau lacrimi doar de tristețe. Erau lacrimi de ușurare, de a fi văzută, de a fi valorizată. Daniel nu i-a dat drumul la mână, a așteptat doar cu răbdare în timp ce ea se recompunea. Când Marina a reușit să vorbească din nou, s-a simțit obligată să împărtășească mai mult, să dezvăluie ceva ce nici măcar Rareș nu știuse la început. Mai este un lucru. Eu, ei bine, am principii pe care mulți oameni le consideră demodeze. Despre intimitate, despre a aștepta persoana potrivită. Și uneori mă întreb dacă asta a fost o parte a problemei, dacă eu sunt problema. Daniel a privit-o cu o tandrețe care a făcut-o să se simtă văzută într-un mod pe care nu-l mai experimentase niciodată. Marina
Alegerile tale, valorile tale, fac parte din ceea ce te face să fii tu. Nu este nimic în neregulă să ai convingeri și să trăiești în conformitate cu ele. De fapt, într-o lume în care totul este de unică folosință și superficial, asta te face rară, admirabilă. Marina a simțit ceva deplasându-se în interiorul ei, de parcă o piatră grea pe care o purta în piept s-ar fi dizolvat puțin. Pentru prima dată de la despărțire, a început să ia în considerare că poate, doar poate, problema nu era la ea, ci la cel pe care îl alesese să-și împartă viața. După prânz, Daniel a invitat-o să se plimbe prin parcul din apropiere. Au mers unul lângă celălalt, fără atingeri în afară de atingerea ocazională a mâinilor, vorbind despre vise și temeri, despre trecuturi și viitoruri posibile. Daniel a dezvăluit că și el fusese rănit înainte, că o fostă iubită îl trădase cu ani în urmă și că de atunci construise ziduri în jurul inimii sale. Dar să fiu cu tine, a spus el privindu-o direct pe Marina, face ca aceste ziduri să pară inutile. Acele cuvinte au rămas suspendate în aer între ei, încărcate de semnificație și posibilitate. Marina știa că se afla la marginea a ceva, un precipiciu emoțional de pe care putea să sară sau să se retragă. Și pentru prima dată după mult timp a vrut să sară. Dacă îți place, comentează care este părerea ta despre povestea de dragoste a cuplului nostru. Zilele care au urmat acelui prânz au fost ca niște raze de soare străpungând nori grei. Marina și Daniel au început să se vadă des, întotdeauna cu prudența celui care încă învață să aibă încredere din nou. Se întâlneau în cafenele, se plimbau prin parcuri, se uitau la filme în sesiunile de după amiază. Daniel nu o presa niciodată, nu cerea definiții sau etichete, era doar prezent, consecvent, real. O marți, ploioasă de toamnă, a marcat un punct de cotitură în relația celor doi. Marina era acasă, lucrând la un proiect urgent, când computerul ei pur și simplu s-a blocat și nimic din ce încerca nu funcționa. Disperată la gândul că ore de muncă ar putea fi pierdute, l-a sunat pe Daniel fără să stea pe gânduri. El a ajuns în mai puțin de jumătate de oră, ud de ploaie, cu un rucsac plin de unelte și un zâmbet liniștitor. A petrecut următoarele 3 ore recuperându-i fișierele, reorganizându-i sistemul, făcând backup-uri de siguranță. Când a terminat în cele din urmă, trecuse deja de miezul nopții. Marina a pregătit o cină simplă, paste cu sos de roșii de casă și au mâncat așezați pe podeaua sufrageriei, cu sunetul ploii bătând în ferestre, creând o coloană sonoră perfectă pentru acea intimitate crescândă. Nu trebuia să vii până aici pe ploaie, a spus Marina privindu-l cu recunoștință. Ba da, aveai nevoie de ajutor și eu voiam să fiu aici. Era ceva în acea simplitate care a atins-o profund pe Marina. Nu erau gesturi romantice grandioase sau declarații bombastice. Era prezența, fiabilitatea, grija autentică, era tot ce îi lipsise în relația anterioară. Daniel, pot să-ți pun o întrebare personală? Sigur, a răspuns el, lăsând furculița jos și acordându-i toată atenția. De ce faci toate astea? De ce ești atât de răbdător cu mine? Daniel s-a gândit un moment înainte de a răspunde, alegându-și cuvintele cu grijă. Pentru că văd în tine ceva rar, Marina. Ești autentică într-o lume de fațade. Ești vulnerabilă când toți încearcă să pară invincibili. Și cel mai important, meriți să fii tratată cu respect și afecțiune, nu ca o opțiune sau un plan B. A făcut o pauză, ochii lui întâlnindu-i pe a ei. Și poate pentru că și eu îmi vindec propriile răni, iar să fiu cu tine mă face să-mi amintesc că merită să risc din nou. Marina a simțit cum îi se umezește privirea. Era atâta onestitate, atâta adevăr crud și gol, încât nu știa cum să proceseze. S-a ridicat de pe jos și, într-un impuls care a surprins-o, l-a îmbrățișat pe Daniel. El a cuprins-o în brațe fără ezitare și au rămas așa minute în șir, simțind doar confortul prezenței celuilalt. Când s-au despărțit în cele din urmă, era o schimbare palpabilă în aer. Ceva se adâncise între ei, o conexiune care depășea prietenia ocazională pe care încercaseră să o mențină. Săptămânile au trecut și relația dintre Marina și Daniel
a înflorit în moduri pe care ea nu le imaginase niciodată posibile. El a prezentat-o prietenilor săi, un grup eclectic de oameni care lucrau în diverse domenii, toți primitori și autentici. Marina s-a trezit râzând mai mult, ieșind mai mult, trăind mai mult. Raluca a observat totul cu satisfacție maternă. Într-o sâmbătă după amiază, în timpul unui prânz la ea acasă, și-a făcut observațiile. Marina, nu te-am mai văzut așa fericită de ani de zile, nu doar de la Rareș, ci de ani de zile chiar. Strălucești din nou. Marina a zâmbit, amestecând distrată în salată. Sunt fericită, Raluca, dar sunt și îngrozită. Ce se întâmplă dacă și asta se termină? Ce se întâmplă dacă mă dăruiesc complet și el mă abandonează și el? Raluca a strâns mâna prietenei sale cu fermitate. Dragă mea, asta este natura iubirii. Întotdeauna există risc. Dar uită-te la el. Uită-te cum te tratează. Nu sunt doar cuvinte frumoase, sunt acțiuni consecvente. El îți arată în fiecare zi că ești o prioritate. Și uită-te la tine. Uită-te cum înflorești alături de el. Marina știa că Raluca avea dreptate, dar frica încă o bântuia. Amintirea lui Rareș, a cuvintelor sale crude, a respingerii sale reci, era încă o rană sensibilă. Daniel a fost cel care a adus în cele din urmă subiectul în discuție. Într-o noapte înstelată, după o cină romantică într-un restaurant elegant, a invitat-o să-și vadă penthouse-ul. Marina a ezitat doar o secundă înainte de a fi de acord. Apartamentul lui Daniel se afla la etajul 20 al unei clădiri moderne din zona bulevardului Magheru. Când ușile liftului s-au deschis direct în sufragerie, Marina a rămas fără cuvinte. Spațiul era elegant, fără a fi ostentativ, cu ferestre din podea până în tavan care ofereau o vedere panoramică asupra orașului iluminat. Este incredibil, a șoptit ea apropiindu-se de ferestre. Daniel a venit să stea lângă ea, dar a păstrat o distanță respectuoasă. Este prea mare pentru o singură persoană, dar îmi place spațiul. Și priveliștea. Întotdeauna mă calmează când viața devine prea haotică. S-au așezat pe canapea, cu o distanță confortabilă între ei. Daniel a servit vin și a pus un film, dar niciunul dintre ei nu acorda prea multă atenție ecranului. Tensiunea din aer era palpabilă, dar nu era inconfortabilă. Era anticiparea a ceva inevitabil. 40 de minute de film mai târziu, Daniel a oprit ecranul și s-a întors spre Marina. Este ceva ce trebuie să te întreb și vreau să fii complet sinceră cu mine. Marina a simțit cum îi se accelerează inima. Sigur. Unde mergem, Marina? Nu vreau să te presez, dar trebuie să știu și eu. Aceste luni au fost incredibile pentru mine, dar trebuie să înțeleg ce simți tu, ce vrei tu. Marina a respirat adânc. Era momentul adevărului, momentul de a fi vulnerabilă din nou, de a risca. Daniel, sunt îngrozită. Mă faci să simt lucruri pe care nu le-am mai simțit de mult timp. Mă faci să... Vreau să cred din nou, să visez din nou. Dar în același timp îmi este atât de frică să nu mă rănesc, să nu fiu aruncată din nou. Daniel s-a apropiat încet, luându-i mâinile între ale sale. Atunci dă-mi o șansă să-ți dovedesc că sunt diferit. Nu trebuie să fie rapid, nu trebuie să fie acum, dar lasă-mă să fiu aici, alături de tine, construind ceva real cu tine. Lacrimile i-au curs pe fața Marinei, dar erau lacrimi de ușurare. Vreau asta, Daniel. Vreau să încerc. El a tras-o într-o îmbrățișare, iar Marina s-a lăsat complet să se relaxeze în brațele lui. Au rămas așa mult timp, simțind doar confortul prezenței celuilalt, căldura, conexiunea. Când s-au despărțit în cele din urmă, Daniel i-a șters lacrimile cu blândețe. Mai este ceva ce trebuie să știi despre mine, a spus el, cu vocea serioasă. Trecutul meu, trădarea pe care am menționat-o, m-a rănit foarte mult. Am petrecut ani de zile evitând orice fel de angajament serios, pentru că nu voiam să trec din nou prin acea durere. Dar tu, Marina, tu mă faci să vreau să risc. Tu mă faci să cred că merită. Acea mărturisire a dezarmat-o complet pe Marina. Era vulnerabilitatea lui reflectând-o pe a ei, două persoane rănite, găsind vindecare una în cealaltă. Noaptea s-a încheiat cu ei adormind pe canapea, împletiți într-o îmbrățișare castă, dar intimă. Când Marina s-a trezit dimineața cu lumina soarelui, bătându-i în față, pentru un moment a uitat unde se afla.
Apoi a simțit brațul lui Daniel în jurul ei și totul a revenit. A zâmbit, un zâmbet autentic de mulțumire. Lunile următoare au fost un carusel emoțional de cel mai bun gen. Marina și Daniel erau acum oficial un cuplu, ceva ce el a ținut să clarifice când a invitat-o la cină cu părinții săi. A fost o seară nervoasă pentru Marina, dar părinții lui Daniel au primit-o cu o afecțiune autentică. Mama lui, doamna Elena, o doamnă elegantă cu părul cărunt, a îmbrățișat-o pe Marina de parcă ar fi cunoscut-o de ani de zile. Daniel ne-a povestit despre tine, a spus doamna Elena cu un zâmbet cald. Este bine să punem în sfârșit o față numelui pe care fiul nostru nu încetează să-l menționeze. Marina a roșit, dar s-a simțit încălzită de primire. Tatăl lui Daniel, domnul George, era mai rezervat, dar pe parcursul cinei ea a observat că o privea cu o aprobare crescândă. Fiica mea, pot să spun o întrebare?" a spus doamna Elena în timpul desertului. Sigur," a răspuns Marina, puțin nervoasă. Îl faci fericit? Pentru că nu l-am văzut pe fiul meu zâmbind așa de mult timp." Marina s-a uitat la Daniel, care vorbea cu tatăl său despre muncă. Sper că da. El cu siguranță mă face fericită." Doamna Elena a luat mâna Marinei cu blândețe. Atunci, asta este tot ce contează. Câteva săptămâni mai târziu, a venit rândul lui Daniel să cunoască familia Marinei. Ea era mult mai nervoasă pentru această întâlnire. Părinții ei, mai ales tatăl, ei erau încă supărați din cauza a ceea ce Rareș îi făcuse fiicei lor. Se temea că vor fi închiși sau ostili față de Daniel. Mama Marinei, doamna Cecilia, a deschis ușa cu un zâmbet precaut. Era o femeie micuță, dar cu o prezență puternică, cu ochi care păreau să vadă prin oameni. Și-a îmbrățișat fiica și apoi și-a îndreptat atenția către Daniel. Deci tu ești Daniel," a spus ea, întinzând mâna. Daniel i-a strâns-o cu fermitate și respect. Îmi face plăcere să vă cunosc, doamna Cecilia. Marina vorbește mult despre dumneavoastră. Doar lucruri bune, sper," a răspuns ea cu un zâmbet care începea să se încălzească. Tatăl Marinei, domnul Anton, era mai greu de cucerit. L-a salutat pe Daniel cu o înclinare de cap și a petrecut cea mai mare parte a cinei observând în tăcere, punând întrebări punctuale despre muncă, familie, intenții. Daniel a gestionat totul cu grație și onestitate. Când domnul Anton l-a întrebat direct care erau intențiile sale cu Marina, Daniel nu a ezitat. Intențiile mele sunt să o onorez pe fiica dumneavoastră, domnule Anton. Să o tratez cu respectul și iubirea pe care le merită. Să construiesc ceva durabil și real cu ea, dacă îmi va permite. Domnul Anton l-a studiat pe Daniel minute în șir, înainte de a zâmbi în cele din urmă. De mult timp nu mi-am mai văzut fiica atât de fericită. Nu strica asta. Nu intenționez, domnule. Când s-a terminat seara, doamna Cecilia l-a îmbrățișat pe Daniel cu afecțiune autentică. Ești binevenit aici oricând, dragule, și ai grijă de fetița mea. Întotdeauna, a promis Daniel. În mașină, în drum spre casă, Marina era radiantă. Le-ai plăcut. Tatăl meu, căruia nu-i place niciodată nimeni, te-a plăcut. Daniel a zâmbit, luându-i mâna în timp ce conducea. Părinții tăi te iubesc foarte mult. Se vede. Și înțeleg perfect de ce sunt protectivi. După ceea ce ai trecut. Marina i-a strâns mâna cu recunoștință. Construia nu doar o relație, ci o viață întreagă alături de acel bărbat. Și pentru prima dată de la abandonul lui Rareș, își permitea să viseze la viitor și la posibilități. Dar universul, așa cum obișnuiește, avea un test final pregătit. Într-o sâmbătă însorită după amiază, Marina ieșea dintr-un magazin de haine când l-a văzut. Rareș. El era pe cealaltă parte a străzii, însoțit de o femeie despre care Marina a presupus că era cea pentru care o părăsise. Văzându-i fața, ea a dus un val de emoții confuze, dar spre surprinderea ei, durerea nu mai era atât de acută. Rareș a văzut-o și el. Pentru un moment s-au privit doar unul pe celălalt peste strada aglomerată. Apoi el a început să traverseze în direcția ei. Marina s-a gândit să fugă, să evite confruntarea, dar apoi a simțit o mână familiară pe spatele ei. Daniel tocmai ieșise din magazinul de electronice de alături. Totul e bine?" a întrebat el încet, percepând imediat tensiunea Marinei. E fostul meu,"
a șoptit ea. Rareș a ajuns la ei, vizibil stânjenit. Marina, salut. Ești, ei bine, ești. Bine? Sunt excelent, a răspuns Marina, vocea ei mai fermă decât se aștepta. Daniel, acesta este Rareș. Rareș, acesta este Daniel, iubitul meu. Cuvântul iubit a ieșit cu o forță care a surprins-o. Daniel și-a întins mâna politicos, iar Rareș a strâns-o cu reticență. Îmi pare bine, a spus Daniel, vocea lui cordială, dar cu un ton protector subiacent. Rareș s-a uitat de la unul la celălalt, iar Marina a văzut ceva în ochii lui care ar fi putut fi regret. Pari fericită, Marina. Mă bucur pentru tine. Mulțumesc, a răspuns ea. Și apoi, fără răutate, dar cu fermitate, a adăugat, sunt fericită. Rareș a dat din cap și s-a întors unde îl aștepta femeia. Marina l-a privit cum se îndepărta și a simțit cum o greutate pe care nici nu știa că o mai purta se dizolvă. Acel capitol era în sfârșit cu adevărat închis. Daniel i-a îmbrățișat umerii. Ești cu adevărat bine? Sunt, a spus Marina, întorcându-se să-l privească în ochi. Pentru prima dată de când s-a întâmplat totul, sunt cu adevărat bine. Au mers de mână pe stradă, iar Marina a simțit o lejeritate pe care nu o mai experimentase de luni de zile. Trecutul era trecut. Viitorul era construit pas cu pas, moment de moment. În acea noapte, în apartamentul ei, Marina a avut în cele din urmă curajul să aibă o conversație pe care o tot amâna. Daniel era în bucătărie pregătind ceai când ea s-a apropiat, nervoasă, dar hotărâtă. Daniel, trebuie să vorbesc cu tine despre ceva important. El a oprit imediat ceea ce făcea, atenția lui fiind totală asupra ei. Sigur, ce s-a întâmplat? Marina a respirat adânc. Știi că am convingeri despre intimitate, despre a aștepta momentul potrivit. Și știu că suntem deja împreună de câteva luni și tu ai fost incredibil de răbdător. Dar trebuie să știi că nu este despre tine. Este despre mine, despre temerile mele. Daniel s-a apropiat și i-a luat mâinile. Marina, ți-am spus de la început, în ritmul tău. Nu există presiune, nu există pretenții. Când și dacă vei fi pregătită, va fi special pentru că va fi când vei vrea tu. Nu pentru că aștept sau cer, dar dacă nu voi fi niciodată pregătită? Întrebarea a ieșit înainte ca Marina să o poată cenzura. Daniel a zâmbit cu tandrețe. Atunci vom găsi alte moduri de a demonstra iubire și intimitate. Marina, ești mult mai mult decât atât pentru mine. Ești conversații la 3 dimineața, ești râsete împărtășite, ești persoana cu care vreau să împart victorii și înfrângeri. Restul, când și dacă va veni, va fi doar o reflexie a ceea ce avem deja. Lacrimile i-au curs pe fața Marinei. Cum de ești atât de perfect? Nu sunt perfect, a răspuns Daniel, ștergându-i lacrimile. Las haine murdare împrăștiate. Sunt groaznic la a-mi aminti aniversări și devin irascibil când mi-e foame. Dar te iubesc, Marina, și iubirea adevărată este răbdătoare, este blândă, este tot ce meriți. Marina a înghețat. Mă iubești? Daniel părea să-și dea seama că îi scăpaseră cuvintele mai devreme decât plănuise, dar nu a dat înapoi. Te iubesc. Așteptam momentul potrivit să spun, dar da, te iubesc profund, complet. Și eu te iubesc, a șoptit Marina, cuvintele ieșind ca o mărturisire păstrată de mult timp. Îmi este atât de frică să admit, să fiu vulnerabilă din nou, dar te iubesc, Daniel. S-au sărutat atunci, un sărut încărcat de promisiune, de speranță, de viitoruri care se scriau. Când s-au despărțit, Marina știa că trecuse un prag important. Își permitea să iubească din nou, își permitea să creadă din nou. Săptămânile care au urmat au fost de o fericire aproape înfricoșătoare. Marina se surprindea zâmbind fără motiv, fredonând în timp ce lucra, găsind frumusețe în mici detalii ale cotidianului. Daniel era o prezență constantă, nu sufocantă, ci reconfortantă. O încuraja în proiectele ei de lucru, îi sărbătorea victoriile, o consola în frustrări. Raluca observa totul cu satisfacție. Într-o duminică după amiază, în timp ce mâncau înghețată într-o piață, și-a dat verdictul. Știi că el este bărbatul potrivit, nu-i așa? Marina și-a lins înghețata de ciocolată gânditoare. Cred că da.
Este atât de diferit de tot ce am cunoscut înainte, pentru că el este real, Marina. Nu încearcă să te impresioneze sau să te cucerească cu jocuri. El este doar el însuși și te iubește așa cum ești. Doar mi-e teamă că este prea frumos ca să fie adevărat. Raluca a strâns mâna prietenei sale. Dragă mea, uneori lucrurile bune se întâmplă pentru că le merităm. Ai trecut prin atâta durere, atâta respingere. Este timpul să accepți că meriți această fericire. Marina a zâmbit, permițând acelor cuvinte să pătrundă straturile de îndoială și frică care încă existau. Poate că Raluca avea dreptate. Poate că era timpul să accepte pur și simplu că viața îi oferea o a doua șansă, un nou început. Relația a continuat să înflorească în săptămânile următoare. Daniel a început să petreacă mai mult timp în apartamentul Marinei, lăsând haine acolo, păstrând o periuță de dinți în baia ei. Erau mici intimități care construiau o viață împărtășită. Într-o seară, în timp ce pregăteau cina împreună, Daniel a menționat casual: mă gândeam, poate ar trebui să luăm în considerare să căutăm un loc mai mare. Împreună. Marina aproape a scăpat tigaia pe care o ținea. Spui ceea ce cred că spui? Spun că petrec mai mult timp aici decât în apartamentul meu. Spun că mă trezesc în fiecare dimineață dorind să fii alături de mine. Spun că vreau să construiesc o viață cu tine, Marina. Pe bune. Marina a simțit cum îi se accelerează inima. Era totul foarte rapid, dar părea și absolut corect. Vreau asta și eu, a recunoscut ea. Dar dăm puțin mai mult timp. Nu pentru că am îndoieli despre tine, ci pentru că vreau să fiu sigură că fac asta din motivele corecte, nu doar pentru că mi-e frică să rămân singură. Daniela a îmbrățișat-o pe la spate, sărutându-i gâtul ușor. Tot timpul din lume, iubirea mea. Nu este nicio grabă. Dar destinul, așa cum Marina învăța, avea propriile planuri și orare. Și ceea ce urma să vină avea să testeze nu doar puterea relației lor, ci și profunzimea iubirii și angajamentului lor unul față de celălalt. Mai a sosit cu diminețile sale răcoroase și după amiezile însorite în București. Marina era cufundată într-un proiect mare pentru un startup de tehnologie când a primit un telefon de la Daniel la mijlocul după amiezii. Ești liberă în acest weekend?" a întrebat el, vocea lui încărcată de o emoție abia reținută. Liberă în sensul de a nu avea angajamente de muncă. Da. De ce? Pentru că o să te răpesc pentru câteva zile. Marina a râs. Răpire? Asta sună simultan romantic și îngrijorător. Ai încredere în mine? Vocea lui a devenit serioasă, dar încă avea acel ton jucăuș. Am încredere. Atunci, fă-ți un bagaj. Haine ușoare, loțiune de plajă, costum de baie. Vom călători. Marina a simțit un gol în stomac. Daniel, știi că nu am călătorit niciodată cu un iubit înainte. Nu am împărțit niciodată o cameră de hotel. Niciodată. Știu, a întrerupt el blând. Și respect complet asta. Voi rezerva o cameră cu 2 paturi, sau chiar camere separate, dacă preferi. Vreau doar să-ți arăt un loc special. Un loc pe care cred că îl vei iubi. Marina și-a mușcat buza, gândind. O parte din ea era îngrozită de idee. Dar o altă parte, partea care învăța să aibă încredere din nou, voia disperat să spună da. Unde mergem? Este o surpriză, dar promit că va fi de neuitat. După ce a închis, Marina a sunat-o imediat pe Raluca. Prietena a răspuns la al doilea sunet. Vrea să călătorească cu mine, într-un loc pe care nu a vrut să-l dezvăluie, pentru câteva zile. Și care e problema? Vocea Raluca era confuză. Raluca, nu am călătorit niciodată cu un bărbat înainte. Nu am împărțit niciodată o cameră de hotel. Și dacă? Și dacă te va respecta exact așa cum te-a respectat până acum? Raluca a întrerupt-o. Marina, acest bărbat ți-a dat toate dovezile posibile că te iubește și te respectă. Îți oferă camere separate pentru numele lui Dumnezeu. Du-te, trăiește. Fă-ți amintiri. Crezi? Sunt sigură. Și Marina? Ia cu tine lenjeria aia frumoasă pe care am cumpărat-o luna trecută, doar pentru precauție. Raluca, glumesc. Mai mult sau mai puțin, râsul Raluca era contagios. Marina a petrecut zilele următoare într-o combinație de anxietate și așteptare.
A cumpărat haine noi, și-a făcut unghiile, și-a îngrijit părul. Vineri dimineață, Daniela a apărut la apartamentul ei, conducând o mașină închiriată, un SUV confortabil perfect pentru călătorii. Pregătită pentru aventură? A întrebat el, sărutându-i fruntea. Cât de pregătită voi putea fi? Călătoria cu mașina a dezvăluit destinația treptat. Când Marina a realizat că se îndreptau spre aeroport, inima i-a sărit din piept. Daniel, luăm avionul? El a zâmbit misterios. Doar ai încredere în mine. Pe aeroport, Marina a văzut în sfârșit destinația pe bilete. Constanța. Inima i-a sărit din piept. Litoralul românesc. Plajele paradisiace la care visase întotdeauna, dar pe care nu avusese niciodată ocazia să le viziteze. Daniel a șoptit ea cu ochii înlăcrimați. Cum ai știut? Ai menționat odată, acum câteva luni, că ai vrut întotdeauna să cunoști plajele de pe litoralul românesc, că era un vis din copilărie, mi-am amintit. Marina l-a îmbrățișat chiar acolo, în mijlocul aeroportului, fără să-i pese cine se uita. Mulțumesc. Mulțumesc că m-ai ascultat, că ți-ai amintit, că ți-a păsat. Zborul de 3 ore a trecut rapid. Marina era lipită de fereastră, observând norii făcând loc unui ocean albastru turcoaz care părea ireal de frumos. Când avionul a început să coboare, ea putea vedea plajele cu nisip alb, palmierii întinzându-se pe kilometri, piscinele naturale formate de recife. Este mai frumos decât îmi imaginam, a șoptit ea. Daniel i-a strâns mâna. Și încă nu ai văzut nimic. Au luat o mașină și au condus încă 2 ore până la un resort butic în Mamaia. Locul era intim, cu doar 20 de bungalouri răspândite printr-o grădină tropicală luxuriantă care cobora până la plajă. Fiecare bungalou era o căsuță independentă, cu verandă privată și vedere la mare. Când recepționerul le-a înmânat cheile și a spus că îi va duce la bungalou, Marina l-a privit pe Daniel întrebător. Singular. Un bungalou. Daniel s-a apropiat de ea și a șoptit. Are 2 suite, fiecare cu baie privată. Am promis să-ți respect limitele și mă voi ține de cuvânt, dar voiam să fim împreună, să ne putem trezi și să luăm micul dejun pe verandă privind marea. Marina a simțit cum îi se umplu ochii de lacrimi din nou. Acel bărbat imposibil care se gândea la fiecare detaliu. Bungaloul era și mai frumos decât fotografiile de pe site. Decorat cu lemn deschis la culoare și țesături ușoare în tonuri de alb și albastru, avea un living aerisit, o bucătărie mică, dar funcțională, și 2 suite identice, fiecare cu propria verandă cu vedere la grădină. Veranda principală, comună, avea vedere directă la mare și era echipată cu un hamac, scaune confortabile și o masă de luat masa. Marina a explorat totul cu entuziasm copilăresc, deschizând uși, admirând detalii, exclamând despre priveliște. Daniel o observa cu un zâmbet pe față, vizibil satisfăcut de reacția ei. Vrei să mergem la plajă?" a întrebat el când ea s-a oprit în sfârșit să respire. Acum, dar abia am ajuns. Și ce dacă? Suntem în vacanță. Hai să ne bucurăm de fiecare secundă." S-au schimbat în suitele lor respective și s-au întâlnit în living. Marina purta un bikini albastru turcoaz, care îi punea în evidență pielea bronzată, acoperit de o rochie de plajă ușoară. Daniel purta o pereche de pantaloni scurți de plajă și era fără cămașă, dezvăluind un torace definit care a făcut-o pe Marina să roșească. Plaja era o carte poștală, nisip alb și fin care părea făină între degetele de la picioare, apă cristalină în tonuri de verde și albastru, palmieri aplecându-se grațios peste nisip. Erau puțini oameni, dând locului o senzație de intimitate aproape completă. Marina a alergat spre apă ca un copil, râzând când valurile îi loveau picioarele. Daniel a urmat-o mai încet, bucurându-se să o vadă atât de liberă, atât de fericită. Când a ajuns la ea, ea era cu apă până la brâu, cu brațele deschise, fața întoarsă spre soare. Asta este perfect, a spus ea când el s-a apropiat. Asta este absolut perfect. Ești perfectă, a răspuns el, trăgând-o aproape. Au petrecut ore întregi în apă, jucându-se, vorbind, pur și simplu existând împreună. Când soarele a început să apună, pictând cerul în tonuri de portocaliu și roz, s-au întors la bungalou pentru a se schimba pentru cină. Restaurantul resortului era pe malul mării, cu mese iluminate de lumânări
și felinare agățate în copaci. Au servit homar la grătar cu unt de ierburi, orez cu cocos și o salată tropicală. Masa a fost însoțită de vin alb rece și de coloana sonoră a valurilor care se spărgeau pe plajă. Daniel: "Asta este mult mai mult decât meritam," Marina a spus în timpul desertului. "Meriți asta și mult mai mult," a răspuns el, luându-i mâna peste masă. "Meriți să fii fericită, să fii valorizată, să fii iubită, așa cum ar fi trebuit să fii întotdeauna." Marina a simțit cum lacrimile amenință să-i curgă din nou. "Nu știu ce am făcut ca să te merit. Ai fost tu însăți, autentică, blândă, puternică, chiar și atunci când credeai că ești frântă. A fost suficient. Întotdeauna a fost suficient." În acea noapte, înapoi la bungalou, s-au așezat pe verandă sub stele. Daniel a adus o sticlă de vin și 2 pahare și au sorbit încet în timp ce ascultau sunetul oceanului. "Pot să-ți spun un secret?" Marina a spus după o lungă tăcere confortabilă. "Întotdeauna. Când Rareș a rupt cu mine, am crezut că nu voi mai putea avea încredere în nimeni. Am crezut că era ceva fundamental greșit cu mine, că nu voi fi niciodată suficient de bună." Vocea ei a tremurat ușor. "Dar tu mi-ai arătat că problema nu am fost niciodată eu. Tu mi-ai arătat ce înseamnă să fii iubită cu adevărat." Daniel a lăsat paharul jos și s-a așezat în genunchi în fața ei, luându-i mâinile. "Marina, uită-te la mine." A așteptat până când ochii ei i-au întâlnit pe ai lui. "Nu este nimic în neregulă cu tine. Niciodată nu a fost. Ești extraordinară exact așa cum ești. Și mă simt privilegiat în fiecare zi că m-ai lăsat să intru în viața ta. Te iubesc," a șoptit ea. "Te iubesc atât de mult încât uneori mă sperie. Atunci sperie-te cu mine, pentru că te iubesc la fel de mult. Și vreau să-mi petrec tot restul vieții arătându-ți asta, în fiecare zi." S-au sărutat atunci, un sărut lung și profund, încărcat de promisiune și pasiune reținută. Când s-au despărțit, amândoi respirau greu. "Mergem la culcare?" a sugerat Daniel, vocea lui răgușită. "Mâine mai sunt plaje de explorat." S-au despărțit la ușile suitelor lor respective cu un ultim sărut tandru. Marina s-a culcat în patul și ei ascultând sunetul oceanului prin fereastra deschisă, simțind o pace pe care nu o mai cunoscuse de luni de zile. Era îndrăgostită, complet, total îndrăgostită, și de data aceasta își permitea să creadă că era corespondentă. Zilele următoare au fost magice. Au explorat plaje diferite în fiecare zi, au făcut plimbări cu barca până la piscinele naturale, unde au înotat printre pești colorați, au mers prin sate de pescari cumpărând artizanat local. Daniel făcea fotografii Marinei constant, capturându-i râsul, ochii ei strălucitori, fericirea ei autentică. Într-o după-amiază, în timp ce se plimbau pe o plajă aproape pustie la sud de Mamaia, Marina s-a oprit să admire priveliștea. Soarele începea să apună, vopsind cerul în auriu. "Este atât de frumos încât pare ireal," a spus ea, respirând adânc aerul sărat al mării. Daniel era neobișnuit de tăcut în spatele ei. Când Marina s-a întors să-l vadă, inima i-a stat în loc. El era în genunchi pe nisip, ținând o mică cutie de catifea albastră. "Daniel," a șoptit ea, ducându-și mâinile la gură. "Marina," a început el, vocea lui tremurând ușor de emoție. "Din ziua în care aproape te-am lovit cu mașina, viața mea s-a schimbat complet. Tu ai adus lumină unde era întuneric, speranță unde era resemnare, iubire unde era doar gol. A deschis cutia, dezvăluind un inel de logodnă elegant cu un diamant solitar încrustat în aur alb. Tu mi-ai arătat ce înseamnă să iubești cu adevărat, fără jocuri, fără măști. Și nu vreau să petrec nici măcar o singură zi din viața mea fără tine alături." Lacrimile îi curgeau acum liber pe fața Marinei. "Marina Ionescu, accepți să-mi fii soție. Accepți să construiești o viață cu mine, o familie, un viitor. Accepți să mă lași să te iubesc, să te onorez și să te prețuiesc în fiecare zi pentru tot restul vieții mele?" Marina nu putea vorbi, doar a dat din cap energic, sughițând. "Trebuie să te aud spunând," a spus Daniel cu un zâmbet tremurător. "Da," a reușit în cele din urmă să articuleze. "Da, da, de 1000 de ori da."
Daniel s-a ridicat și i-a alunecat inelul pe deget. Se potrivea perfect. Apoi a învârtit-o și a sărutat-o în timp ce soarele apunea în spatele lor, pictând totul în tonuri de auriu și roz. A fost un moment suspendat în timp, perfect în fiecare detaliu. Când s-au despărțit în cele din urmă, amândoi râdeau și plângeau în același timp. Cum ai știut mărimea inelului meu?" Marina a întrebat printre sughițuri. Raluca m-a ajutat. Este o complice minunată. Ea știa? Acea trădătoare. Daniel a râs. Probabil că îți așteaptă telefonul chiar în acest moment. Marina a luat telefonul și cu mâini tremurânde a făcut o fotografie inelului de pe deget și a trimis-o Ralucăi. Răspunsul a venit în câteva secunde. În sfârșit, muream aici. Felicitări, prietena mea, meriți toată această fericire. În acea noapte, înapoi la bungalou, era o nouă tensiune în aer. Au cinat pe veranda privată a bungaloului, cu mâncare pe care Daniel o comandase, special. Șampanie, fructe de mare proaspete, desert de ciocolată. Totul perfect, romantic, planificat cu grijă. În timpul cinei, Marina l-a observat pe Daniel la lumina lumânărilor. Logodnicul ei. Cuvântul încă suna ireal în mintea ei. Acest bărbat frumos, blând, răbdător, o alesese pe ea. Voia să-și petreacă tot restul vieții cu ea. Daniel, a spus ea ușor, după ce au terminat desertul. Pot să-ți pun o întrebare? Sigur, iubirea mea. Ai rezervat acest loc? Ai planificat această călătorie înainte de a ști dacă voi spune da? El a zâmbit, puțin jenat. Am rezervat. Pentru că eram sigur. Nu neapărat sigur, că vei spune da, dar sigur că asta era ceea ce voiam. Și dacă ai fi spus nu, ei bine, tot ne-am fi bucurat de o călătorie frumoasă împreună. Și dacă aș fi spus nu, atunci aș fi așteptat, te-aș fi întrebat din nou la momentul potrivit, pentru că tu, Marina, meriți orice așteptare. Marina s-a ridicat de la masă și i-a întins mâna. Vino cu mine. I-a adus în interiorul bungaloului, în livingul iluminat doar de lumina lunii, intrând prin ferestre. Inima ei bătea atât de tare încât era sigură că el o putea auzi. Marina a început, chiar nu trebuie. Știu, a întrerupt ea, dar vreau, pentru prima dată, chiar vreau. Cu tine, doar cu tine. Ești sigură? Pentru că putem aștepta. Putem aștepta până la nuntă, până când te vei simți complet pregătită. Marina i-a luat fața între mâini. Daniel, sunt pregătită. Sunt pregătită pentru că am încredere în tine complet. Pentru că te iubesc complet. Și pentru că vreau ca prima mea dată să fie cu bărbatul pe care îl voi iubi tot restul vieții mele. Daniel a sărutat-o atunci cu o intensitate care i-a tăiat respirația. Dar chiar și în acel moment de pasiune exista blândețe, grijă, respect. A luat-o în brațe și a dus-o în dormitorul lui, așezând-o pe pat cu reverență. Ceea ce a urmat a fost tot ceea ce Marina visase întotdeauna să fie. Daniel a fost răbdător, blând, atent. O atingea ca și cum ar fi fost prețioasă, ca și cum fiecare centimetru al pielii ei ar fi fost ceva de adorat. Întreba constant dacă era bine, dacă voia să continue. Și când în cele din urmă au devenit una, cu sunetul valurilor umplând tăcerea, Marina a plâns. Dar erau lacrimi de bucurie, de împlinire, de a se simți în sfârșit întreagă. Apoi, întinși împletiți în așternuturile albe, cu briza mării suflând prin fereastra deschisă, Daniel i-a sărutat fruntea ușor. Ești bine?" a șoptit el. Sunt perfectă. Sunt exact unde vreau să fiu. Ești incredibilă. Știi asta?" Marina a zâmbit, ascunzându-și fața în pieptul lui. Tu mă faci să mă simt incredibilă." Au adormit așa, legănați de sunetul oceanului, două inimi bătând în sincron, două suflete găsindu-și în sfârșit casa unul în celălalt. Zilele rămase din călătorie au fost și mai speciale. Era o nouă intimitate între ei, nu doar fizică, ci și emoțională. Vorbeau despre toate, despre nunta pe care o vor planifica, despre unde vor locui, despre copii și vise și viitoruri. Marina, vreau ceva simplu pentru nuntă, a spus ea în timp ce luau micul dejun pe verandă într-o dimineață însorită. Nu vreau nimic mare sau ostentativ. Doar oamenii pe care îi iubim într-un loc frumos sărbătorind iubirea. Daniel a fost de acord imediat.
Vreau doar să vii spre mine. Restul sunt doar detalii. În ultima seară, înainte de a se întoarce la București, s-au întors pe aceeași plajă unde Daniel o ceruse în căsătorie. Au mers de mână pe nisip, picioarele desculțe atingând apa caldă. "Știi ce e amuzant?" a spus Marina, privind spre cerul înstelat. "Acum câteva luni credeam că viața mea s-a terminat, că nu voi mai fi niciodată fericită. Și acum sunt atât de fericită încât uneori mi-e teamă să nu mă trezesc și să descoper că a fost totul un vis." Daniel s-a oprit și a tras-o aproape. "Nu este un vis, Marina, este real. Și va continua să fie real mâine și a doua zi și în toate zilele care vor veni. Pentru că iubirea noastră nu se bazează pe fantezie sau iluzie, se bazează pe adevăr, pe respect, pe alegerea, pe conștientă de a fi împreună. Te iubesc atât de mult," a șoptit ea, "și eu te iubesc mai mult decât pot exprima cuvintele." S-au întors la București ca persoane transformate. Marina purta acum un inel de logodnă care strălucea pe degetul ei, simbol tangibil al promisiunilor făcute și al viitorurilor planificate. Daniel nu se putea opri din zâmbit, atingând-o constant de parcă ar fi avut nevoie să confirme că ea era reală. Prima oprire a fost la casa părinților Marinei. Doamna Cecilia a deschis ușa și a văzut imediat inelul. A țipat și a îmbrățișat fiica, l-a îmbrățișat pe Daniel, a plâns de bucurie. Domnul Anton, mai reținut, i-a strâns mâna lui Daniel cu fermitate. "Bine ai venit în familie, fiule," a spus el, și era o aprobare autentică în vocea lui. Raluca a fost următoarea care a fost informată personal. Știa deja, evident, dar văzându-i împreună, văzând-o pe Marina atât de radiantă, a făcut-o să plângă de fericire. "Ți-am spus că el era bărbatul potrivit," a spus ea, îmbrățișându-și prietena cu putere. Părinții lui Daniel au reacționat și ei cu bucurie. Doamna Elena a plâns și a spus că se rugase pentru această zi, pentru a-și vedea fiul găsind pe cineva care să-l iubească cu adevărat. Lunile următoare au fost un vârtej de pregătiri. Marina și Daniel au decis să facă o nuntă intimă la un domeniu de la marginea Bucureștiului. Doar familia apropiată și prietenii dragi, aproximativ 50 de persoane în total. Nimic ostentativ, nimic exagerat. Doar iubire sărbătorită într-un mod autentic. Marina a ales o rochie simplă, dar elegantă, din dantelă delicată, cu mâneci lungi și spate deschis. Raluca avea să-i fie domnișoară de onoare, evident. Daniel l-a ales pe cel mai bun prieten al său din timpul facultății Canaș. Pe măsură ce data se apropia, Marina simțea o combinație de nervozitate și așteptare. Dar era diferit de nervozitatea pe care o simțise cu ani în urmă, când plănuia o nuntă cu Rareș. Aceea fusese impregnată de îndoieli nerecunoscute, de semne ignorate. Asta era diferit. Asta era certitudine, pace, bucurie autentică. În noaptea dinaintea nunții, urmând tradiția, Marina și Daniel și-au luat rămas bun cu un sărut lung. "Mâine," a spus Daniel, ținându-i fața între mâini, "vei deveni soția mea. Și tu, soțul meu. Abia aștept." În acea noapte, singură în camera ei de la domeniu, Marina s-a gândit la tot ce trecuse pentru a ajunge acolo. Durerea respingerii, lunile de întuneric, frica de a nu mai fi niciodată fericită. Și apoi Daniel, apărând când se aștepta mai puțin, arătându-i că iubirea adevărată exista, că ea era demnă de a fi iubită. S-a uitat la rochia atârnată în dulap, la voalul delicat, la pantofii de dantelă pe care îi va purta. Mâine avea să fie cea mai fericită zi din viața ei. Și de data aceasta era absolut sigură că făcea alegerea corectă. Ziua a început perfect. Cerul era de un albastru limpede, fără niciun nor, iar soarele strălucea cu acea lumină aurie caracteristică dimineților de primăvară. Marina s-a trezit la sunetul păsărilor cântând și, pentru un scurt moment de confuzie, a uitat unde se afla. Apoi totul a revenit. Era ziua nunții sale. Raluca a intrat în cameră purtând o tavă cu cafea, fructe și suc proaspăt de portocale. "Bună dimineața, viitoare doamnă Popescu. Cum te simți?" Marina s-a așezat pe pat, încă încercând să proceseze realitatea. "Sunt nervoasă, entuziasmată, îngrozită, fericită, totul în același timp. Asta este complet normal." Raluca s-a așezat pe marginea patului. "Dar, Marina, uită-te în ochii mei. Ești sigură?"
Sigură absolut? Marina nici nu a avut nevoie să gândească. Da, niciodată nu am fost atât de sigură de nimic în viața mea. Atunci hai să te transformăm în cea mai frumoasă mireasă pe care a văzut-o vreodată lumea asta. Orele următoare au fost un amestec de activități. Machioza a sosit și și-a făcut magia, evidențiind ochii Marinei cu tonuri delicate de auriu și maro, dând pielii ei o strălucire naturală. Coafeza i-a prins părul într-un coc jos și lejer, lăsând câteva șuvițe libere să-i încadreze fața, și-a împletit flori albe delicate printre șuvițe. Când în cele din urmă a venit timpul să îmbrace rochia, Marina s-a privit în oglinda mare și abia a recunoscut femeia pe care o vedea. Rochia din dantelă delicată îi îmbrățișa perfect corpul, mânecile lungi adăugând o notă de eleganță clasică. Voalul fin de tul cădea grațios dintr-un mic aranjament floral din părul ei. Doamna Cecilia a intrat în cameră și a înghețat. Mâna i-a mers la gură și lacrimi imediate au început să-i curgă. Fiica mea, fetița mea frumoasă, ești perfectă. Marina s-a întors spre mama ei, cu proprii ochi înlăcrimați. Mami, mulțumesc pentru tot, pentru că m-ai susținut chiar și când eram distrusă, pentru că ai crezut că voi găsi drumul. Doamna Cecilia a îmbrățișat-o cu grijă să nu-i șifoneze rochia. Am știut întotdeauna că ești specială, Marina. Am știut întotdeauna că meriți o iubire adevărată. Iar Daniel, el este tot ce și-ar putea dori o mamă pentru fiica ei. Raluca le-a atins umărul. Dacă voi două continuați să plângeți, o să stricați machiajul, care a durat 2 ore să fie perfect. Toate au râs printre lacrimi. Apoi a venit o bătaie în ușă. Era domnul Anton, purtând un costum nou de culoare gri închis, ochii deja umeziți chiar înainte de a-și vedea fiica. Când a intrat și a privit-o pe Marina, întreaga lui față s-a destins. Marina l-a văzut pe bărbatul puternic pe care îl cunoscuse întotdeauna, luptând să-și păstreze calmul. S-a apropiat încet și i-a luat mâinile. Ești exact ca mama ta în ziua în care ne-am căsătorit, a spus el, vocea lui gâtuită. Cea mai frumoasă femeie pe care am văzut-o vreodată. Tati, a șoptit Marina, strângându-i mâinile. Nu am fost prea de acord la început, a continuat el. După ce ți-a făcut celălalt, voiam să te protejez de toate și de toți. Dar Daniel, el mi-a dovedit că mă înșel. Te iubește în modul corect și asta este tot ce își poate dori un tată. Mulțumesc că mă dai lui, a spus Marina. Nu te dau, fiica mea. Te însoțesc până la bărbatul care te va iubi tot restul vieții. Este diferit. Afară, ceremonia era amenajată în grădina domeniului. Rânduri de scaune albe formau un culoar care ducea până la un altar simplu, dar frumos, decorat cu aranjamente de flori albe și frunziș verde. Vaze cu flori împodobeau calea, iar țesături ușoare în ton fildeș fluturau ușor în briză. Invitații erau deja așezați, conversând în tonuri joase și entuziasmate. Doamna Elena era în primul rând, ștergându-și ochii cu o batistă brodată. Prietenii lui Daniel, pe care Marina îi cunoscuse în ultimele luni, zâmbeau în anticipare. Colegi de muncă de la amândoi, puținii membri ai familiei extinse care fuseseră invitați, toți prezenți pentru a fi martori la acel moment. Daniel stătea la altar lângă oficiant, un prieten de familie care făcuse un curs special pentru a putea oficia ceremonia. Purta un costum albastru marin impecabil, o cravată de mătase deschisă la culoare și pantofi de piele lustruiți. Dar ceea ce îl scotea cu adevărat în evidență era zâmbetul nervos de pe fața lui, modul în care mâinile îi mișcau, neliniștite, felul în care ochii lui nu încetau să se întoarcă spre casa de unde avea să iasă Marina. Quartetul de coarde a început să cânte. Era o versiune suavă și romantică a unei piese contemporane pe care amândoi o iubeau. Invitații s-au întors în scaunele lor, conversația încetând imediat. Raluca a fost prima care a pășit pe culoar. Purta o rochie lungă de culoare șampanie și ținea un buchet mic de trandafiri albi. I-a făcut cu ochiul lui Daniel când a trecut pe lângă el, smulgându-i un zâmbet nervos. Apoi muzica s-a schimbat, era versiunea instrumentală a unei melodii care vorbea despre găsirea drumului înapoi acasă, despre găsirea locului unde aparții. Și Marina a apărut. Lumea părea să se oprească. Daniel a simțit cum inima îi sare din piept.
Marina era radiantă. Soarele de după amiază crea un halou în jurul ei, făcând rochia de dantelă să pară că strălucește. Ea ținea buchetul de flori albe cu o mână, cealaltă sprijinită pe brațul tatălui ei și mergea încet pe culoarul de flori. Ochii ei i-au întâlnit pe ai lui și au rămas acolo. Îi curgeau lacrimi pe față, dar și cel mai frumos zâmbet pe care îl văzuse vreodată. Daniel a simțit cum îi cad propriile lacrimi și nici măcar nu a încercat să le șteargă. Când Marina și domnul Anton au ajuns în cele din urmă la altar, tatăl ei i-a pus mâna în a lui Daniel. "Ai grijă de comoara mea," a spus el încet. "Cu viața mea," a promis Daniel. Domnul Anton a dat din cap, a sărutat-o pe Marina pe frunte și s-a așezat lângă soția sa, care plângea deschis. Marina și Daniel au stat față în față, mâini împletite, ochi fixați, restul lumii dispărând. Oficiantul a început cu cuvinte despre iubire, angajament și călătorie. A vorbit despre cum două persoane imperfecte aleg în fiecare zi să se iubească una pe cealaltă în ciuda și din cauza imperfecțiunilor lor. A vorbit despre reziliență, despre găsirea frumuseții în cicatrici, despre construirea viitorurilor pe fundații de adevăr și respect. Apoi a venit timpul pentru jurăminte. Daniel a fost primul, luând o foaie împăturită din buzunar. Vocea i-a tremurat când a început să citească. Marina, când aproape te-am lovit cu mașina în acea după amiază, nu știam că eram pe punctul de a cunoaște persoana care îmi va schimba viața pentru totdeauna. Ai apărut când mă așteptam mai puțin, când renunțasem să mai cred în conexiuni adevărate. A făcut o pauză dregându-și gâtul. Tu m-ai învățat că vulnerabilitatea nu este slăbiciune. Că a-ți păstra inima pentru persoana potrivită nu înseamnă a fi demodat, înseamnă a fi curajos. Că iubirea adevărată nu este despre gesturi mari, ci despre a fi prezent în momentele mici. Astăzi, în fața tuturor celor pe care îi iubim, îți promit să fiu partenerul tău, confidentul tău, cel mai mare